Salutare, oameni buni! Astăzi o să ne jucăm Among Us. Așa, să se încarce acolo. Da. Among Us. Să-i dau mai încet. Așa e bine. Salutare, oameni! Astăzi sper că o să dați like, subscribe și click pe clopoțel. Și dacă dați, o să clicați doar impostor toată ziua dacă o să vă jucați Among Us. Mă prefacă Screamate ca să... Sper că nu m-a văzut. Să nu. Ce să nu fiu? Așa. Eu. Primul match, easy game. Easy. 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 Deci dacă mai iese cineva, o să câștig. Nu recunosc că e blue, nu recunosc că sunt eu. Băi, deci dacă nu era... Ok, nu erau ei, doar primul meci. Iar probabil că o să ieșim. Noi facem o strategie așa. Puteam de la ei și plecam impostor, desigur. Ok, și... Na, Screamate. E negru, nu o să mă apropiu de nimeni. Blue mi se pare că am suspect. Da, e blue. E albastru. Vă zic că... B-L-U-E sos. S-U-S-S. Așa. Și de astăzi o să începem să facem de clipuri de 10 minute sau de 11. Eu îl votez pe Blue. Sper că nu... Ok, toată lumea pe Blue. Adică el a stat acolo pur și simplu și s-a prefăcut că face niciun task. E alba, e... Stai mă că asta mă urmărește. Mama, deci mă urmărește. Vai. Atunci, play players. Și să intrați acum pe Among Us și să scrieți codul de aici, de jos. Și scrie code, și scrie acolo. Și să intrați, vă rog frumos. Aici scrieți abonații. Mamă, hai deodată, când intrăm? Până când ajungem în apă. Dar nu știu de ce toți vin aici pe mine.
Ok. Așa. Mamă! Eu mă joc doar cu 3 impostori, pentru că mie așa îmi place. Am mai aici. Al treilea mici. Victory. 2 de felturi. Mamă. Deci am ieșit impostor. Unde și pălăria asta mi-a duce noroc ca impostor. E foarte, foarte tare de impostor. Și astăzi o să facem videoclipul ăsta de 10 minute, 6 minute, mai 4 minute. Deodată că dau level. Come on! Și dați like și click pe clopoțel dacă mai vreți să mai fac videoclipuri și de pe contul meu și de pe toate conturile mele. Da. Așa. Așa. Haide, dați ready? Hai că scriu ready. Nu să scriu ready. R-E-A-D-I-No. Și mama, iarăși impostor. Până acum de 3 ori. De ori sau de 3 ori. Ale, ce faci de pe tableta mea? Bine, mă fac ore. Și eu mă joc Among Us. Așa, reactor normal. Bine, mie. Păi, dar nu văd nimic. Unde să fac task-ul să văd? Nu văd absolut nimic. Știți? Ok. Încă mergi. Victory Face. Mă pornesc televizorul. Așa. Desigur că nu. Ok. Haideți. Nu vreau să fiu doi impost. Aici îmi pun. Mamă, iar impostor n-are. Nu, deja o văd bine. Nu. Da, că e bine că eu primit 2. Era doar 1. Mă duceam. Ce trebuie? Ok. Nu înțeleg task-ul. Nu înțeleg task-ul ăsta. Băi, eu îl votez pe red. Red. Pink, red. Păi, egalitate. Ok. Păi, deci, dacă mă aruncam iară, că odată am fost egalitate și tot eu am fost aruncat. Mi-am votat pe Purple și Purple pe mine și nimeni nu mai vota pe mine, numai Purple.
Știi? Numai mult. Și tot eu am fost aruncat. I-am știu că cred. Mamă. Repede. Așa. Și mai facem încă un meci. Ați văzut că deja au trecut 10 minute. Mai facem încă un meci și o să încheiem videoclipul. Și cum ar fi să primim impostor? Da. Ce să zic primim? Să sperăm că o să avem un victory, cred că roșu pentru mine e sos. Suspect. Că știți ce înseamnă sos. Mai am trăscos tot foarte ciudat, păcat. Închide-te! Wow! Ok, eu nu mai văd pe nimeni. Cred că toată lumea a murit. Scuze că s-aud niște voce mai pe televizor. Mamă, băi. Deci, mi se pare chiar foarte suspect. Băi, eu dau butonul de panică. Pentru că eu nu știu foarte bine harta asta. De-abia... Ok. Is this? No. Yo, pe pink, orange. No. Haideți, te rog să fie pink, te rog, pink. Deci, e dat afară pink. Bine. Și cam atât a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut și pa, pa!